Ok, pentru Edith și Ali. Ali, am apreciat la tine încă de la început faptul că nu îți maschezi trăirile, că spui ceea ce gândești. Mergi lângă tine pe cineva cu care să poți vorbi orice, oricând, nu doar să fii ascultat. Eu îți spun doar că atracția fizică lipsită de o conexiune la nivel mental e ca un chibrit aprins în ploaie. Edith, cine judecă o femeie îndrăgostită doar pentru că nu simte asta pentru cine și-ar dori unii, înseamnă că nu a iubit niciodată. Faceți ce și cum simțiți, gândiți-vă întâi la voi și lăsați deoparte ce gândește lumea. Voi știți cel mai bine dacă e acel ceva între voi. Eu, din punctul de vedere al unui simplu privitor, pot să spun că ceva e. Ce știți? Doar voi. Ce? Știți doar voi. Da. Fiți voi înși-vă, pentru că ce crede lumea, cu ei pasă. Pentru Ali și Edith, la Cristina D. Vis! Mamă, deci este super buchetul. Hai, citești tu după al doilea. Dragi copii frumoși, gândiți-vă bine ceea ce vreți să faceți. Dacă mai există ceva între voi, lăsați susținătorii, familiile, căci nu ei trăiesc cu voi și faceți ceea ce simțiți. Nu dați cu piciorul la ceva ce poate fi frumos, încercați să lăsați orgolul la o parte și aveți măcar o discuție, chiar dacă nu va mai fi nimic între voi. Aveți discuția aia care ziceai tu, Ali, că o să o ai cu Edith atunci când va ieși afară, chiar dacă va fi într-un cuplu sau nu. Poate greșesc, poate nu, dar se văd schimbări la amândoi de când ai revenit, Ali. Să nu vă pese de nimeni, faceți doar ceea ce simțiți voi, vă pup și vă iubesc, sunteți superbi împreună. Da, mai sunt și oameni de ăștia, vezi?